Bună seara, doamnelor și domnilor. Invitatul nostru de astăzi este primarul general al Capitalei, domnul Ion Ceban. Domnule primar, bună seara și vă mulțumim tare frumos că ați venit la noi la emisiune. Bună seara și bine v-am găsit. Domn primar, ieri după masă, când am fost la școală să-l iau pe copilul meu de la liceu, acesta m-a întrebat pe mine în discuție cum a fost ziua, tata. Eu am spus că a fost chiar bună, pentru că am găsit doi invitații bunișori pentru săptămâna asta la emisiune, marți și joi. Și el zice, da, cine-ți vine mâine, adică azi, marți? Eu am zis că vine primarul Chișinăului. O, tata, ia să-l întreb pe primarul Chișinăului când o să ne facă și nouă trotuarele astea spre liceul Mihai Eminescu. Nu știu dacă dumneavoastră cunoașteți, dar probabil cunoașteți. Când o e de pe Cuza Vodă spre... Da. Domn primar, eu cinstit vă spun. Acolo în fiecare dimineață parcă e un concurs local. Cine ajunge la liceu fără să înjuri măcar o singură dată și cine supraviețuiește în mod 100%. Iată, eu pot să vă apăr imaginea dumneavoastră față de copilul meu și să-i spun că am uitat să vă întreb, dar totodată pot să-i spun că ați răspuns ceva și va fi și el mulțumit și miile de copii de acolo. Bine, haideți să facem un fel următor. V-am zis că știu unde liceu Mihai Eminescu, este în sectorul botanic, la intersecția cu Zavodul, cum ați menționat, și Dacia sau Decibal de partea Asland, dacă e să vedem sectorul nemijlocit. În acea zonă am investit foarte mult, începând cu Sarmi Segetuza, trotuarele acum pe Cuza Vodă se fac, sunt proiectări pentru trotuarele care trebuie să fie reabilitate pe anumite porțiuni a bulevardului Dacia. În general, pe Dacia o să intervenim foarte semnificativ în acest an. Vreau să știți că foarte multe accese către instituțiile educaționale au fost reparate pe parcursul anilor precedenți, în toate sectoarele din municipiu. Vom continua acest lucru, nu pot spune cu certitudine dacă în acest an exact în adiacența liceului Mihai Eminescu. Voi consulta cu Direcția Transport, pentru că avem și pe zona de amenajări la Prituri bani alocați și pe zona de amenajări, în special pentru accesele către instituțiile educaționale, școli și grădinițe, pe întreg teritoriul municipiului Chișinău. Vom vedea dacă putem să vă dăm un răspuns pozitiv pentru anul curent, ca să fiu foarte sincer. Mulțumesc. Subiecte din astea, domn primar, adică care contează pentru oameni, avem foarte multe, chiar zeci de subiecte și lumea, mare parte, doar de astea m-a rugat să vă întreb. Da, eu vreau să trecem câteva minute la subiecte politice, care sunt mai legere pentru mine și mai puțin importante pentru oameni, dar ele contează. Haideți să ne înțelegem din start. N-am reușit astăzi să urmăresc pagina dumneavoastră. Înseamnă că nu am reușit să văd exact care sunt solicitările oamenilor. Noi știm cam ce îi preocupă pe oameni în teritoriu, pentru că aveam și portalul eu.chisinau.md, de unde colectăm informații. Sunt informațiile care sunt transmise pe rețelele de socializare sau în privat, sunt informațiile care sunt transmise la direcții. Vă asigur că toate informațiile care sunt la dumneavoastră plasate vor fi prelucrate de colegii mei. Dacă nu reușiți ceva să întrebați, să aveți certitudine că vor fi luate în examinare. Multe sunt transmise și în mod privat, dar sunt și majoritatea să publice. Domn primar, sau domnul Ion Ceban de data asta, zice lumea că v-ați răzgândit să mai lansați acea mișcare alternativă națională pe care ați anunțat-o înainte de Revelion anul trecut, dar despre care mai multe detalii n-ați mai oferit. De ce v-ați răzgândit? Nu m-am răzgândit. Vom oferi detalii în scurt timp. A fost această perioadă destul de dificilă. A trebuit în această perioadă, când este război în țara vecină, să administrăm criza refugiaților. Reiterez, 90% din ceea ce ne-a mijlocit ține de presiunea pe recepția refugiaților. A fost pe municipiul Chișinău. Asta a fost foarte dificil, mai ales în primele două săptămâni de zile, când alte centre nu erau activate, activa Moldexpo și tot ce am reușit să activăm pe teritoriul municipiului Chișinău. Reiterez, 45 de centre care au fost administrate de primăria municipiului Chișinău împreună cu partenerii privați sau publici. Mii de oameni doar prin centrul Moldexpo, dacă vă aduceți aminte, la anumite etape erau 15.826 de persoane. Cunosc în detaliu pentru că am administrat în regim manual acest proces, împreună cu o echipă foarte mare de la primărie, cu o echipă foarte mare de voluntari, și vreau să le spun tuturor un mare mulțumesc. Am actualizat chiar astăzi planul în caz de necesitate. Sperăm să nu fie această necesitate și tot acest război să se termine cât se poate de rapid, ca să putem reveni cu toții la normal.
Dacă vreți detalii pe gestionarea crizei refugiaților. Neapărat, am subiectul ăsta neapărat. O mică precizare. Detalii despre MAN sau lansarea Mișcării Alternativă Națională urmează în scurt timp când nu am fost. Deci o să vă dăm și detalii despre MAN și când o să fie lansarea în această privință. Repet, a fost necesar să administrăm orașul și dacă ați văzut, nu cred că s-a observat lipsa, să zicem așa, în această perioadă a implicării directe a primarului în gestiunea treburilor orașului. Noi am divizat echipa în două. De partea operațională s-a ocupat colegul meu, Ilie Ceban, împreună cu toate persoanele care au fost detașate pentru nemijlocit gestiunea operațională a municipiului, iar cealaltă parte a fost administrată nemijlocit de mine, împreună cu alți colegi. Doamna Cătasevici, domnul Gâlcă, Fadei, Nagacevski, Olga Ursus și mulți, mulți alții, Vitali Mihalachi, care erau implicați în procesul de administrare împreună cu preturile a crizei refugiaților. Cei care se ocupau de criză nu erau dedicați suficient în această perioadă orașului și invers. Am zis că cei care nemijlocit se dedică orașului nu sunt implicați în gestionarea crizei. Am avut peste 600 de funcționari implicați, Direcția Asistență Socială, Direcția Educației, Protecția Copilului, Sănătatea, preturile și tot ce aveam ca și echipe la primăria municipiului Chișinău. Domnul Ceban, eu am nevoie de măcar o știruță. Haideți să spunem așa, la vară lansăm MAN-ul, da? Haideți să nu anticipăm aceste lucruri. V-am spus, sunt discuții, multă lume mă întreabă, multă lume vine, multă lume se propune pentru a face parte din mișcare și acest lucru... E partid? Va fi partid? Măcar în detalii. Să nu anticipăm aceste lucruri. Voi veni în scurt timp cu informații la acest capitol. Sper, repet, să se termine, să ne putem concentra pe activitățile respective, inclusiv alături de ceea ce facem în fiecare zi. Ceea ce faceți dumneavoastră în Chișinău este și datorită suportului pe care îl aveți din partea multor consilieri municipali, în special socialiști. După ce lansați acest MAN, dumneavoastră considerați că vă veți bucura în continuare de suportul consilierilor locali, în special socialiști, sau finita la iubire? Domnul Gonță, eu vreau ca să cunoașteți că niciun proces nu este foarte ușor în ceea ce ține de administrarea treburilor orașului. Evident că eu mi-aș fi dorit să am o majoritate în Consiliul Municipal Chișinău, pentru că astfel poți să planifici lucrurile și să le realizezi așa cum le-ai planificat. În aceste circunstanțe, că nu există o majoritate, pentru că avem o componență foarte pestriță în CMC, avem reprezentate practic toate partidele care sunt importante într-un fel sau altul pe eșichierul politic din Republica Moldova, avem foarte mulți consilieri neafiliați sau care nu au neapărat o fracțiune, dar iarăși care reprezintă o entitate politică. Este foarte dificil să discutăm la fiecare proiect. Eu repet, nimic din ceea ce am cerut în acești 2 ani și jumătate de mandat nu a fost pentru Ion Ceban sau pentru echipa lui Ion Ceban, a fost totul pentru locuitorii capitalei. În aceste circunstanțe nu accept absolut niciun fel de compromisuri. Foarte des aceste discuții sunt foarte dificile și în continuare mă voi axa pe interesele locuitorilor municipiului Chișinău. Cei care au de gând sau nu au de gând să susțină un proiect sau altul, asta s-a mai întâmplat, zic. Dacă ar fi fost o majoritate, atunci asta ar fi mult mai rapid. Nu am stat la negocieri 3 luni de zile, 4 luni de zile ca să solicităm votul consilierilor municipali. Pe mine mă deranjează că se face foarte multă politică acolo, dar asta este ceea ce se întâmplă nu doar în CMC, se întâmplă în Parlament, se întâmplă în alte entități de acest tip, consilii locale sau raionale sau parlamente ale legislative ale altor state. Apropo de consilieri, încă un pic. Exact acum o săptămână, 2 consilieri socialiști, și anume domnul Vasile Chertoca și domnul Ghenadie Botnaru, și-au depus cererile de demisie din funcția de consilieri. Exact atunci, la noi la emisiune, venise domnul Batrâncea, secretar executiv al PSRM-ului, și dumnealui a spus că este vorba de deciziile lor personale, este vorba de business-ul pe care îl administrează și să ducă înapoi în afaceri. Dar anumiți oameni foarte buni la suflet, și la propriu și la figurat, insistă că devină sau dumneavoastră sunteți implicat în aceste cereri de demisie și aș vrea să vă întrebăm dacă știți mai multe. Nu cunosc niciun detaliu, n-am vorbit ceea ce ține nemijlocit de motivele care au stat la baza depunerii cererilor. Atât doar pot să vă spun la această etapă. O să vină consilierii noi, o să vedem cum comunicăm cu ei. Da, v-ați sutat pe listă? Din partea cui vin ei? PSRM. Atunci nu era bloc, cer scuze.
Da. Vine pe SRM, dacă nu greșesc, este vorba despre domnul Doina și domnul Șerepitcu. O mică paranteză. Iată, noi am avut stare de urgență în sănătate, ea a fost anulată după 2 ani și ieri am urmărit cu plăcere ședința guvernului țării noastre, care a avut loc în sala de la etajul 5, așa cum avea loc întotdeauna până la pandemie. Am văzut câteți de frumoși miniștrii noștri, pentru că toți erau fără mască. Întrebare, când vor începe să se desfășoare ședințele Consiliului Municipal Chișinău în sala primăriei de la etajul 2 și când dumneavoastră veți începe iarăși ședințele ordinare de luni în sala primăriei de la etajul 2? În ceea ce ține de ședințele Consiliului Municipal Chișinău, vreau să vă anunț că ieri a fost birou permanent. Din partea fracțiunii platformei, da, a fost această solicitare înaintată. Biroul a zis că oricum astăzi încă suntem în risc de infecții COVID și pentru o perioadă determinată ședințele să se desfășoare la pretura sectorului centru, așa cum a fost ultima perioadă. Noi le-am comunicat consilierilor că suntem gata să-i primim în orice moment în sala de ședință a CMC, atunci când vor decide ei că acolo este mai bine. În ceea ce ține de ședințele operative, eu vreau să vă spun că noi avem foarte multe ședințe pe care le desfășurăm în această seansă pe viu, în sens că fizic. Dar ședințele de luni oricum sunt online. Nu cu prezența, nu cu prezența online. Dar vreau să vă spun că și din alte puncte de vedere, cred că vom reveni cu unele experiențe în această privință atunci când vom considera necesar, dar ședințele în online sunt suficient de eficiente la această etapă. Trebuie să remarc acest lucru. În primul rând, oamenii nu pierd timpul în transport. Dacă observați, sunt foarte mulți oameni implicați, deci sunt toți șefii direcții, toți viceprimarii, tot cabinetul, toate întreprinderile municipale. Asta înseamnă peste 50 de persoane care sunt implicate, care ar trebui să vină, să plece de la primărie. Dacă vom considera că există o plusvaloare în ceea ca să le facem cu prezență fizică, nu văd nicio problemă. Dar ne descurcăm foarte bine online, am obișnuit așa, operaționalizăm aceste lucruri. Domn primar, am închis paranteza. Închidem. Eu recunosc că dumneavoastră sunteți primul oficial de la Chișinău, care în dimineața zilei de 24 februarie, atunci când Rusia a atacat Ucraina, ați vorbit despre asta, spunând despre faptul că orașul Chișinău este gata să primească refugiați. Este adevărat? Dar, totodată, dumneavoastră sunteți una dintre puținele persoane oficiale de la noi care nu s-a expus foarte clar pe marginea acestui război. Sau cel puțin eu, cu toată rușinea, n-am auzit așa declarații. De asta eu vreau să vă întreb. Dumneavoastră condamnați vehement sau ceva mai atent agresiunea militară rusă contra Ucrainei, războiul Federației Ruse contra țării vecine? Domnul Gonță, sunt poate persoane care nu vor să audă. Eu vreau să spun că în toată această perioadă, deși am văzut o interpretare într-un material media ieri, de exemplu, că nu aș răspunde la întrebările jurnaliștilor, nu a fost așa ceva ca eu să nu răspund la întrebările jurnaliștilor. Eu m-am expus din prima zi, exact cum ați spus dumneavoastră, m-am expus la foarte multe din ședințele operative. Dumneavoastră ați văzut că atunci când am desfășurat ședințele și am gestionat situația la Modexpo și celelalte 45, repet, de centri cu o capacitate de mii de oameni de cazare per noapte și nicio persoană n-a fost lăsată în stradă, nicio persoană nu a fost lăsată fără alimentare. Aici vreau să mulțumesc agenților economici foarte mult, tuturor celor care s-au implicat, au fost foarte multe persoane care au fost solidare cu noi, oameni de bună credință, oameni care au venit să ne aducă bunuri, produse, haine. Deci nu am văzut atâta solidaritate în oricare altă circumstanță. Eu m-am expus clar atunci, da, este război, spre mare regret, în asemenea situații mor oameni absolut nevinovat, ce este absolut condamnabil. Este genocidul Rusiei contra Ucrainei? Haideți să vă întreb în felul următor. Deci atunci când există determinări de acest gen, definiții foarte clare, sunt aceste definiții determinate și de dreptul internațional. Eu am avut profesori foarte buni la instituțiile internaționale din Uniunea Europeană și vă pot spune calificativele, începând de la crime de război, crime împotriva umanității, genocid, toate au clasificările specifice.
Sunt foarte multe lucruri care sunt pronunțate în spațiu informațional. Dacă e să analizăm ceea ce se întâmplă, da? Am avut... Hai să luăm Bucea, de exemplu. Da, avem atrocitățile de la Bucea. Evident că este condamnabil orice moarte a unui civil în această privință. Nu poate fi nici de cum găsită o scuză și nu putem să căutăm nici moral, nici juridic scuze în această privință. Dar ceea ce este important ca adevărul să fie consfințit prin o investigație și cel mai bine în aceste cazuri, exact ca în cazul Srebrenica sau Aleppo sau Rwanda, tribunalul care a fost pe Iugoslavia, să fie o anchetă internațională. Jurnaliștii dau un tip de informații, martorii sau cei care sunt oculari dau alt tip de informații, sunt anchetatorii internaționali care trebuie să preia aceste informații, să se documenteze la fața locului foarte clar, să-și spună verdictul exact ca în alte cazuri și atunci este curtea internațională care dă verdictul într-o situație sau altă. Cu emoții putem fi fiecare, cu certitudine nu pot sta deoparte când vezi astfel de lucruri. Le-am văzut și eu și dumneavoastră, oamenii care au murit, oamenii care au murit cu acele panglici legate la mâini, doar că este foarte important ca o anchetă independentă, internațională, de obicei asta se întâmplă sub tutela ONU, să se pronunțe în această privință. Dar din punctul de vedere politic, până justiția își va face datoria, mai pot avea loc legături politice între formațiunile de la Chișinău, formațiuni politice cu Partidul de Guvernământ din Federația Rusă? Știți că de obicei era așa o modă. Am semnat un acord de colaborare între partidul nostru de la Chișinău, un anumit partid, nu știu care, și Partidul Edina Rusia. Ura, ura, ura. Mai departe, după ceea ce se întâmplă în Ucraina, cum credeți, din punct de vedere politic, s-ar putea... Mi-e complicat să spun în ceea ce ține de relația dintre partide sau... Eu vreau să vă zic că pe linie, de exemplu, a instituțiilor cu care am comunicat, cum ar fi instituțiile de proiectări sau administrații, noi comunicăm, oamenii tot au păreri diferite, dar pe partea profesională, dacă este să vorbim de strategie de dezvoltare a municipiului sau pe partea de mobilitate sau pe alte lucruri, că nu doar în aceste zone specialiștii discută în continuare și asta avem nu doar la Est, avem și în Vest și alături aici peste Prut și mă bucur că în aceste situații dificile colegii noștri, cel puțin pe partea profesionistă, pe partea practică, discută. Țineți minte, vreo 2 ani în urmă, eu țin minte toată fracțiunea socialistă, inclusiv dumneavoastră, ca primar, ați mers în vizită la Duma de Stat. Acum asta părea la fel de ok? Nu am invitații ca să mă expun în această privință. Iar dacă aș avea invitații, cred că aș veni cu comentariile de rigoare. Dacă observați, Ministerul de Externe comunică, Guvernul comunică, nu știu cât de eficient sunt aceste comunicări, ținând cont de silovui mașină, ținând cont de contractul la gaz, ținând cont de multe alte lucruri legate de prezența conaționalilor noștri, pentru că sunt sute de mii până când încă pe teritoriul Federației Ruse, agricultura și tot așa mai departe. Deci eu cred că aici trebuie să fim și trebuie să remarc că guvernul este destul de atent în declarațiile pe care le face. Nu vorbesc de trepădușii care sunt mai jos, că asta-i. Facebook tot seru, e adevărat, la nivel oficial un pic e mai diferit. Vorbim despre primele persoane în stat, și doamna președinte, și doamna prim-ministru, și ministru de externe. Apropo de președinte, doamna Maia Sandu a semnat astăzi, a promulgat astăzi legea care interzice simbolul Z și V, dar și panglica numită Sfântul Gheorghe, simbolul atacului Rusiei contra Ucrainei. Salutați, nu salutați. Eu cred că cel mai mult ce are nevoie Republica Moldova și ceea ce a demonstrat în această perioadă este unitate. Unitatea asta înseamnă când am sărit toți absolut, de la mic la mare, de la Vulcănești până la Naslavce, de la Ștefan Vodă, și-am mai spus asta, până la Nisporen. Deci toată geografia Republicii Moldova a sărit la nevoie pentru a ajuta refugiații Ucrainei. Ceea ce am văzut cu ochii mei este cu adevărat strigător la cer, pentru că jumătate din cei care au venit erau copii,
Noi nu pot să zic că am avut o experiență în această privință, chiar dacă ne-am mobilizat din prima zi, chiar dacă primul refugiat care a trecut frontiera a ajuns în centrele amenajate de către Primăria Municipiului Chișinău, este foarte dificil să privești acești oameni în ochi. Acum, voluntarii, oamenii simpli, administrațiile publice locale s-au solidarizat. Eu cred că orice tip de, să spunem așa, incursiune când societatea poate interpreta divizarea, nu este binevenită. Dar asta este părerea mea. Mi-ați primit mașină. V-ați spune semnul Z? Nu. De ce? Pentru că nu mi-aș pune semnul Z pe mașină. Pe 9 mai ce faceți? N-am să fiu în țară. Dacă mă întrebați dacă aș fi mers la memorial, aș fi mers la memorial. Am fost ultimii câțiva ani împreună cu copiii, anume pentru a le povesti că lucrurile astea nu trebuie să ne se întâmple tuturor și ca să facem tot posibilul să putem evita astfel de situații. Și anii trecuți aveați panglica asta negru-oranj? A fost când am avut-o, a fost când n-am avut-o. Am trecut-o, pare că n-am avut-o nici anul precedent. Am zis, am fost cu familia, discret, am depus flori la memorial, am vorbit cu copiii despre aceste lucruri. Iată, discret înscrie regizorul că vrea publicitate, luăm câteva clipe și revenim după primar. Cu mare drag. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domn primar, înainte de publicitate vorbim despre război, rămânem un pic la război. Eu voiam să vorbesc despre refugiați, deși dumneavoastră deja ați vorbit multișor. Eu m-am făcut cnau ce vorbim despre refugiați, ca să răspundeți exact la întrebările mele. Mie îmi plac autoritățile, atât municipale cât și centrale. Tare să mai laudă că au grijă de refugiați, dar eu din câte cunosc, 90% dintre ei sunt pe cont propriu în Moldova, nu? Pot să dau vorbim cifre, despre Chișinău. Ce la Chișinău? Nu pot să dau o cifră exactă, dar dacă vreți să discutăm un pic despre refugiați, pot să vă spun cum au stat lucrurile. Deci, Centrul Moldexpo a trecut prin trei concepte. În aceste circunstanțe, repet, a fost administrarea niciun manual. Primul concept a fost de staționar. Ce e când am primit toate persoanele care au trecut frontiera. 48 de ore ședere, după care plecau mai departe sau urmau să fie redezlocați. Al doilea concept, după câteva zile, a fost de hub, de triaj, pentru cei care veneau. Și erau 10 de autobuze care veneau. Concomitent am început să deschidem alte centre, cămini, baze de odihnă, împreună cu partenerii privați, ziceam că a fost o solidaritate enormă. În primele trei zile m-am întâlnit cu o bună parte din agenții economici importanți, începând cu petroliștii, sectorul Horeca, rețelele de magazine, la care le mulțumesc foarte mult, agențiile de turism, farmaciile, spitalele private. Deci au fost foarte mulți oameni cu care ne-am văzut, foarte mulți oameni ne-au ajutat în această perioadă și pot să vă spun și cu ce, dacă este să vorbim de celelalte centre decât Moldexpo. Noi asigurăm municipalitatea alimentația la Moldexpo și toate serviciile necesare pentru ca acest hub să funcționeze, pentru că a trecut la 24 de ore. Acum, care e situația acum? Dar eu chiar vreau să vă spun câteva cuvinte, pentru că nu știu dacă v-am poate spune multă lume despre cum s-a întâmplat de fapt. Dar pe scurt. E important. Am avut diferite naționalități, am avut deci toată Asia, Orientul Mijlociu, Caucazul, Africa din Nord, America Latină, pentru că au fost studenți mulți, au fost comercianți foarte mulți, au fost familii ucrainenilor și într-a treia etapă deja a trecut la Centrul pentru Mame și Copii, Centrul de Excelență, persoane în etate și persoane cu nevoi speciale, cu tot spectrul de servicii care putem să-l asigurăm. Eu vreau pe această cale să mulțumesc și oficiului UNHCR, și oficiului UNICEF, Casei ONU în general, Terdezom care ne-a ajutat, Israel Aid și mulți, mulți alții. Ambasada Germaniei care a fost alături de noi în toată această perioadă, începând de la produse și finalizând cu suport logistic. Multe alte misiuni diplomatice. Acum suntem într-un program în continuare amplu cu diferite organizații internaționale. Ceea ce este regretabil și vreau să punctez aici, că până săptămâna trecută nici o pâine, nici o plapumă, nici o sedie de lingerie, nici o saltea, nici un bănuț de la guvern nu a venit, cel puțin la Chișinău. Păi eu am zis că au alocat câteva milioane de lei administrațiilor locale. Pe hârtie, da.
absorbția acestor bani încă nu a avut loc, pentru că au fost mecanisme foarte complicate, centri acreditate. Vreau să vă spun că noi am avut situații și pe proceduri simplificate când ne-au învinuit. Deci au făcut proceduri simplificate că trebuiau să mergem pe achiziție atunci când trebuia, când ne aduceau cu 10-le autobuzele pe noapte, tururile se făceau 24 din 24, preturile erau în tururi, noi ofeream diferite servicii. Pedagogul social se ocupa de părinți și copii, în special de copii, pentru că părinții erau stresați. Psihologul se ocupa și discuta de două ori pe zi cu adulții. Aveam centru de servicii juridice gratuite, pentru că erau oameni foarte mulți fără acte. Aici mulțumesc, de exemplu, colegilor de la Migrații și Azil, pentru că au fost din prima zi pentru a conecta cu misiunile diplomatice. Tot suportul informațional, portalul informațional help.chisinau.media, unde era toată informația structurată în această privință. Și reiterez, în celelalte centre, partenerii privați, deci ori ne ajutau, de exemplu, cu preluarea informației de la și preluarea bunurilor de la depozit, banca de alimente, ONG, ajută un om, dar acum suntem foarte mult într-o relație, asociația MER. Deci restaurantele pregăteau pe gratis mâncarea, era distribuită către centri. Sau am avut, cum sunt magazine gen Kaufland, Metro, Linela, Fidesco, EFES, Vitanta Brewery, o companie mare, care preluau patronajul și alimentau în alte instituții decât MobiExpo oameni. Dar, repet, am primit foarte mult ajutor de la organizațiile internaționale, am primit foarte mult ajutor de la oameni, am primit foarte mult ajutor de la misiunile diplomatice. Au fost foarte mulți voluntari implicați și reiterez. Deci acum nu că vreau să punctez, pentru că am văzut diferite istorie în spațiul public, nu am primit practic niciun ajutor de la guvern. Din cealaltă parte, să știți că orice solicitare pe care a făcut-o guvernul către municipalitate, noi am răspuns pozitiv. N-a fost niciuna neacoperită. Dar ajutoare pentru refugiați acolo la fostul cinematograf Patria de la Rășcani. Acum mai continuă să activeze? Cu certitudine. Am zis că sunt la limită, pentru că noi am avut cel mai mare depozit care s-a epuizat într-o săptămână. Au continuat să vină ajutoare din diferite organizații. Nici nu reușesc acum să le numesc pe toate, începând cu Clubul Rotary, Kaufland. Dar pe ăsta au gestionat dumneavoastră pe cel centru ăsta? Da, noi am replicat modelul MoldExpo absolut, numai că la scară mai mică. Toate serviciile sunt oferite. Astăzi avem 70 persoane cazate, care primesc toate serviciile, cu ajută un om, alimentăm dimineața și mai cu seamă la masă cu prânzuri calde. Oamenii care stau în afara centrelor noastre de plasament, aproximativ 400 de persoane pe zi, tot atâtea persoane, 400-500 de persoane pe zi, vin după tot felul de produse. Noi am făcut un pachet pe o săptămână, acum facem pachet pe două săptămâni, ținând cont de limitele pe care le avem în depozit de produse alimentare în special, pentru că asta a fost cea mai mare cerere și asta le-am spus și tuturor miniștrilor de externe care au fost, că cea mai mare provocare în continuare va fi pentru oamenii care sunt astăzi cazați pe teritoriul municipiului Chișinău, la rude, la persoane, în chirii, care vor să se reîntoarcă acasă, pentru că din fluxul pe care l-am văzut în aceste două săptămâni, ultimele două săptămâni, deși sunt oferte cu pachete sociale considerabile în Germania, în Italia, în alte locații din, și țări din, din Uniunea Europeană, oamenii vor acasă. Cei care sunt stabiliți aici vor să plece acasă, așteaptă să plece acasă. Da, am avut un flux enorm de oameni care... Cineva dormea 4 ore, 8 ore, 12 ore și după care erau foarte multe autobuze de la MoldExpo, plecau și câte 800 de persoane, 150, 1000 de persoane pe noapte plecau spre alte destinații, preponderent spre România, deci cu destinația Iași sau București, dar de acolo mai departe. Aveam o comunicare bună și cu județele limitrofe, dar și cu cei care ne-au ajutat mult în această perioadă. Istoria MoldExpo s-a încheiat sau ea continuă acolo? Activează MoldExpo? Bine, noi nu ne-am interesat exact de cum funcționează MoldExpo. Știu că atunci când a fost preluat, și eu zic că a fost preluat absolut abuziv și urât, cu niște interpretări care mi se pare... Dar faceți PR, seama refugiaților, așa spune. Haideți să vă spun în felul următor. Premierul zicea așa. Da, am văzut și eu această declarație. Vreau să știți că tot ce a fost administrat și conceput la MoldExpo a fost conceput de municipalitate. Dacă îmi legați acum o
panglică la ochi și mă duceți la Modexpo, vă spun exact fiecare centimetru pătrat care și ce activitate era în Modexpo. Ca și de fapt în alte centre. Și mulți dintre colegii mei ar putea să vă răspundă la fel. Faptul că în primele 10 zile practic nu a venit nimeni, nici când domnul Borrell, care este un alt reprezentant pentru afaceri externe a Uniunii Europene sau un alt comisar pentru refugiați sau șefii caselor, ONU, agențiilor din casa ONU, UNFPA sau UNICEF sau miniștri de externe, vă dați bine seama că nu vin la invitația primarului Ion Ceban. Da, este gospodărie pe care o administram noi. Dar vreau să cunoașteți că în această perioadă, deci de obicei când vine un alt oficial, vin 2-3 persoane, 5-10 din echipa, din garnitura, cabinetele acestor persoane, ca să verifice partea logistică, să verifice partea de infrastructură, să verifice multe alte aspecte. Au fost și solicitări când ziceau că pleacă la manej. S-a încercat a organiza un centru de acest tip. Apropo, nu știu dacă direct sau indirect, aceasta a fost solicitarea și către domnul Borrell. În acea zi, când a fost, i-am scris SOS, domnule comisar, pentru că municipiul Chișinău nu mai are capacitate de cazare în această privință. Ori, dacă vă aduceți aminte, până la acea etapă am făcut solicitări guvernului să deschidă orice spațiu potențial, fie că la Manej, fie că la Cerescu, fie că la Arena Chișinău sau la entitățile pe care le aveau în Nisporeni. În fine, mă bucur că la această etapă, cu sau fără suport, repet, suportul a fost enorm din partea oamenilor, suportul a fost enorm din partea instituțiilor internaționale, suportul a fost enorm din partea agenților economici, pentru care le mulțumesc foarte mult. Nu împărțim refugiații. Asta m-a deranjat cel mai mult în decizie pe care a luat guvernul. O noapte, dar în fine, cred că e o filă trecută. Ce se întâmplă la Modexpo ține de competența guvernului. Noi suntem gata să oferim tot suportul. Nu am așteptat în niciun fel să fie recunoscut ceea ce facem, este datoria noastră morală. Domnul primar, eu știu că într-o familie sau într-o comunitate, dacă anumite persoane au relații foarte ostile, dar în moment de criză, în moment de se întâmplă o tragedie, lumea se unește. Voi, cei de la primărie cu cei de la guvern, n-ați găsit limbă comună nici în perioada asta. Da. Câte administrații publice locale au fost ajutate? Deci la 3 săptămâni, pentru că nu m-am mai conectat la procesul ăsta, iar din a 4-a săptămână, deci la sfârșitul celei de 4-a săptămâni, am trecut la managementul pe oraș, pentru că este nevoie să replanificăm foarte multe lucruri, ținând cont de costurile crescute substanțial. Deci vă dau un simplu exemplu ca să înțelegeți. Dacă 1000 de metri cubi de gaze naturale în primul trimestru anului 2021, deci un an în urmă, costa $127, astăzi cât e 1000 de metri cubi? 1000, nu știu. $1,193. Și nu avem nicio certitudine ce se întâmplă în mai, în iunie. În fine, nu vreau ca să arăt cu degetul, am avut polemici destule în această privință, dar vreau să știți că aceste polemici vin ca și răspuns, în primul rând, la ce impact are asupra bugetului municipal. Or, acest impact este unul enorm. Nu de ajuns, repet, că se bagă în buzunarul cetățeanului de rând, în baza celor acorduri, pe care nici până în ziua de astăzi nu le-am văzut să fie transparente. Nu știu ce se conține în aceste contracte, dar și în bugetul municipal. Vă spun cu certitudine, avem 335 de milioane, care astăzi sunt afectați ca și bani pe care trebuie să-i alocăm. Noi ne-am gândit să-i alocăm în infrastructură. Asta ar fi 6 străzi Albișoară pe care nu le-am făcut, dar am plătit costul acelor acțiuni pe care le-a întreprins guvernarea centrală. Cu voie, fără de voie, asta mai puțin contează. În formula de calcul pentru întreținerea instituțiilor educaționale sau sociale în general, trebuia să fie prevăzut acest lucru. Ori acest mecanism compensatoriu, pentru că vin transferurile cu destinație specială. Trebuie nu doar pentru Chișinău, pentru toată Republica. Bine, noi suntem o mașinărie mare, Chișinău. De asta, cu toate nevoile pe care le avem, că ele sunt multe, ne mai descurcăm. Ce face administrația publică locală din raioane, din alte orașe? Este foarte dificil. Repet,
acum 2 săptămâni de zile nu primise nimeni niciun ajutor și eu pot proba acest lucru, pentru că am materialele video de la prima ședință a Congresului Autorităților Locale, la a doua ședință a Congresului Autorităților Locale cu reprezentanții guvernului și de la a treia. Deci, eu am văzut foarte multe declarații, nu, că vreau ca să închidem acest subiect. Am văzut foarte mult. Noi am gestionat. Acum vreau să vă spun adevărul ca să fie foarte clar. Au gestionat organizațiile internaționale, au gestionat voluntarii, au gestionat administrațiile publice locale, primare. Așa a fost și în decizia Comisiei Situației Excepționale din primele zile pe care, care au fost cu delegare de responsabilități. Da, manejul. Eu pot să vă spun o opinie, dar cred că după această emisiune. Nu vreau ca să discutăm prea mult despre acest lucru. Da, corturile la Tudoraș, la Palanca. Da, parțial transportul care a fost asigurat de ANTA. Da, IGSU și nemijlocit Poliția de Frontieră, ceea ce este sistemic și ceea ce fac ei. Da, la un flux mult mai mare de persoane. Da, trenul. Atât. Întrebarea mea este către dumneavoastră, întrebarea mea este către guvern și o reiterez și nu voi înceta să întreb. Unde sunt acele 1,1 milioane de dolari pe zi cheltuite pentru gestionarea crizei refugiaților? Eu vreau să văd ca primar, pentru că eu n-am primit nimic. Dumneavoastră, ca jurnalist, trebuie să întrebați ca să știm dacă aceste cifre sunt reale, pentru că s-a vehiculat despre 80 de milioane, 89 de milioane. Întrebarea mea este ca primar și ea este rațional și probabil toți primarii trebuie să întrebe în momentul în care nu există un mecanism compensatoriu pentru costurile crescânde, pentru întreținerea instituțiilor. Nu știu dacă au primit oamenii pentru COVID. Noi n-am primit pentru COVID nimic din acele 129 de milioane care trebuiau să ne le dea. Condiții impuse autorităților publice locale. Da? Pentru transportul gratuit, pentru multe alte activități. În fine, auzim la televizor 588 de milioane de la FMI anul trecut. Credit. 600 de milioane de la UE. Credit. Acum în Germania, când a fost ultima discuție la conferință, 690 de milioane credit. 100 de milioane credit de la... Sunt și granturi în toată partea asta. O secundă. Cu excepția FMI-ului. Ok. Haideți să vedem. Nicio problemă. 100 de milioane din partea României. 20 de milioane de la Polonia. Credit. Multe altele, dacă să le cumulăm. Deci aproximativ 2 miliarde de euro credit. Dragilor, haideți să vedem și noi pe ce să cheltuie acești bani. De ce nu există nimic absolut transparent în această privință? Eu cred că este normal ca toată lumea să știe. Dumneavoastră, eu, administrația publică, cetățenii. Cetățenii sunt într-o situație foarte dificilă cu aceste costuri. Noi știm foarte clar, pentru că noi știm câte acțiuni facem pentru a susține populația care are venituri mici. Domn primar, haideți să mai schimbăm subiectul. Spuneți ce vreți să discutați, discut. Mandat 2, când faceți marele anunț? Nu am înțeles. N-ați înțeles. Când anunțați că veți candida pentru al doilea mandat de primar general al municipiului Chișinău? Când voi decide, atunci voi anunța. Împreună cu echipa, o să ne consultăm și atunci când o să fim gata să facem acest anunț, o să-l facem. Dar când au loc, în mod normal, alegerile locale? Ordinare. Da, ordinare. Opa, ordinare, bine, începem cu ordinare. În mod normal trebuie să aibă loc în toamna anului 2023. Asta ar fi noiembrie, octombrie sau decembrie. Nu excludeți că am putea avea anticipate în Chișinău? Nu, n-am zis asta. Avem alegeri, de exemplu, pe data de 29 mai, acum, în diferite circunstanțe, dacă nu greșesc, în 10 localități din Republica Moldova. M-ați întrebat, v-am spus pur juridic. Revenim la locale de anul viitor. Cu cine ați fi gata să ieșiți așa într-o dezbatere publică la subiectele municipalității? Nu știu, candidați, nu candidați, dar așa, în contextul ăsta vă întreb. Deci, repet, cu cine doriți pot să ies la dezbatere și nu doar pe subiectele municipalității? Vreți cu toți 63 de deputați PAS, putem să discutăm subiectele municipalității, le punem așa în față, le aducem la pretură, avem loc acolo, poate și cabinetul de miniștri. Și vorbim despre toate problemele municipalității.
Dar dacă mă întrebați despre o dezbatere politică publică, pot, probabil cu doamna președinte, cu domnul prim-ministru, cu doamna prim-ministru, că altcineva nu prea are mandat. Deci cei de jos nu decid, ei nu pot să se expună. Doamna președinte, dumneavoastră nu cumva intenționați candidați la șefia statului? Nu am zis asta, am zis cu cine, m-ați întrebat cu cine aș fi gata să polemizez. Cel care are putere de luarea deciziilor. Și poartă responsabilitate pentru aceste decizii. De ce nu bateți la ușă, domnul primar? Ce înseamnă nu bat la ușă? Doamna prim-ministru, doamna președinte, domnul președinte de parlament. Bună ziua, mă numesc Ion Ceban, sunt primar, cât de tare nu vreți să acceptați, dar eu sunt primarul capitalei. Haideți să ne întâlnim, să discutăm anumite subiecte. 1, 2, 3. Am făcut asta în repetate rânduri. Și spre diferență de colegii de la guvern, eu pot proba aceste lucruri. Când am rugat să fie solicitată asistența pentru municipalitate, că am auzit cineva aici spunea, nu e solicitare, nu schibrituri. Nu, solicitările sunt, ele sunt toate documentate. Dacă vreți, eu vă le transmit. Este și un raport amplu, doar în ceea ce ține de subiectul dat. De exemplu, pe centura Chișinău, pentru că eu aștept și eu un răspuns, a fost în vara anului 2020 deja negociat, acceptat. I-am trimis domnului ministru o scrisoare în care aștept răspuns. Nici conform legii cu privire la procesul decizional, eu nu am astăzi acest răspuns. Am citit o știre azi, apropo, despre centura asta. Da? Dar acum vă întreb. Măcar la știre. Dacă domnul Vladimir Bolea nu vreți să ieșiți la o dezbatere? De ce? Se vehicula că el ar fi candidatul pasului la șefia Chișinăului. Acum acolo e rând la tot felul de candidat. Am înțeles că îi fac sondaj pe intern acolo. Știți, mai este, apropo, un nou nume apărut, deja de 3 ore la aud de la Oameni Frumoși, și că ar fi domnul Andrei Spânu, vicepremier. Oameni Frumoși, asta... La suflet. Mă gândeam că deja ați recalificat Oamenii Buni. Mă refer că e om frumos la suflet, domnul Spânu. O fi? Ați auzit ceva despre asta? Ar putea el candida? Nu mă interesează, sincer. Absolut nu mă interesează acest lucru. Eu știu ce știu. Eu nu știți că cine candidează? Nu. Am zis că nu mă interesează. V-am spus că fac rând acolo. Acum au ieșit cu corturile astea prin Chișinău ca să întrebe părerea oamenilor despre nu știu ce. Întrebați-ne pe noi și noi să vă spunem cu exactitate. Vă transmitem toate petițiile, dacă ne puteți ajuta ca să le soluționăm. Dacă nu ne puteți ajuta, dați-ne 460 milioane pe care sunteți obligați să ne dați și noi vom rezolva problemele oamenilor în baza cererilor pe care le strângeți. E un fel de amăgeală de asta electorală. Au început electorala de pe acum, cei de la PAS, au rezolvat toate problemele la nivel de țară. Acum se ocupă de municipii. Am zis, nu ne ajutați tare. Dați-ne ceea ce sunteți obligați să ne dați municipiului, pentru că 460 de milioane, dacă am intrat în sectorul Ciocanu, unde am văzut prima dată acolo cu patru fețe pe cort, veniți la noi și noi vă vom ferici, vom aduce vremuri bune, vremuri bune sunt în toată țara, fiecare resimte aceste vremuri bune, petrolul, deci motorina, gazul, scumpirile în lanț, cea mai mare rată a inflației, mai vorbiți cu oamenii. Dar așa e în toată lumea. Nu, la noi e cea mai mare din toată această zonă. Dacă vă uitați de la Vladivostok și până la Lisabona, noi suntem campioni în această privință. Cu certitudine că toată lumea este de vină, numai nu guvernarea. Eu câteva lucruri vreau să punctez aici. Dacă în primul multe, rând este lipsă totală de transparență. Mai mult decât atât, vă spun cu toată certitudinea că și este un paltonaj de incompetență foarte, foarte mare. Gata, aici nu mai vreau să polemizez, nu vreau să... că oamenii nu asta așteaptă de la noi. Oamenii așteaptă rezultate. Eu, în toate aceste circumstanțe foarte complicate, voi furniza în continuare rezultate. Cu toate că încearcă să ne blocheze, cu toate că încearcă să ne creeze tot felul de tertipuri și nu știu ce. Credeți că va fi și mai greu până la locale? Va fi și mai greu pentru cine? Pentru dumneavoastră. Suportul guvernării pentru dumneavoastră în contextul local. El n-a existat.
ci să, ce fel de suport a guvernării. Dacă astăzi ne, iată, trebuie să le trimitem scrisoare cu 17 milioane, dacă ne dilapidează 12 milioane acolo, dacă 335 bani pe care, milioane pe care sunt obligați să ne dea în unii, 129 de milioane nu ne-au dat, nu, am zis, ne descurcăm noi așa cum putem. Dar asta nu este corect. Este corect. Capitala Republicii Moldova. Corect. Și vreau să vă spun că această problemă persistă și în raport cu alte administrații publice locale. Eu nu vreau să am probleme cu registrul, îl vrea publicitate, luăm câteva clipe și revenim. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domn primar, în concluzie dintre, despre relația primărie-administrația centrală, da? Cu un ministru măcar, un ministru în actualul cabinet de miniștri, aveți relații normale. Eu nu mă refer la felicitări de anul nou. Mă refer la colaborare de administrația locală și ministerul care? Avem, dar nu spun că sunt probleme. Ok, apropo de guvernare. Noi am depus, domnule primar, cererea de aderare la Uniunea Europeană. Acum urmează să formulăm, să completăm un chestionar despre care nimeni nu știe nimic, dar completăm, punem da, nu, A, B, C, în fine. Eu l-am ascultat aseară pe astăzi la Radio Chișinău pe domnul președintele Parlamentului Grosu. El e sigur că în vară noi vom obține statut de candidat la aderare. În fine, comentariu, părerea dumneavoastră. Un succes remarcabil. Bun, noi toți înțelegem că e vorba de contextul Ucrainei. Nu putem să... Vrem noi să spunem că datorită exclusiv actuale guvernări, dar din păcate trebuie să recunoaștem că și Ucraina și-a spus războiul. Nu supărați. Eu am discutat în această duminică, eu nu prea am zile de odihnă, am discutat cu foarte multă lume, inclusiv cu mulți susținători ai PAS-ului, care nu mai susțin PAS-ul în această privință. Și în acest context încercam să întreb de ce. Răspunsul a fost în felul următor. Dar ce au realizat ei, iată, bun, fapte bune în această perioadă? Au realizat, domn primar, au realizat. Ce? Au subjugat justiția? Ce? Eu vă spun, eu vă răspund la asta după emisiune. Nu, eu vreau să înțeleg și eu, că eu sunt primar. Aici sunt peste 40% din locuitorii țării în capitală. Nu știu. Acum, în fine, în ce context. Ce de aderare? Deci, pe mine, probabil ca cetățean de rând, mă supără faptul că noi nu putem să vedem acest chestionar. Nu cred că este mare taină acolo. Chiar nu cred că este mare taină acolo. Deci, Georgia putea să publice acest chestionar. Ai noștri nu puteau să publice acest chestionar. Deci, toate lucrurile se întâmplă absolut transparent. Noi am vorbit despre discuții pe la miez de noapte, decizii. Ați spus, de, apropo, de ședința de guvern. Ne-a fericit pe toți ieri. Știți sau nu știți? Ce au mai făcut? Păi ce au făcut? Deficitul bugetar a crescut la 20 de miliarde de lei. Fără precedent. Iar datoria de stat la 102 miliarde. În fine, revenind, și asta fără control parlamentar, ceea ce este foarte grav, după părerea mea. Ceea ce au făcut ei ieri, fără ca să existe o parte de implicare a Parlamentului, mi se pare pur și simplu strigător la cer. Și nu cred că a fost nevoie. Dar în fine, să revenim. Mă bucur, mă voi bucura dacă Republica Moldova va obține statutul de candidat în această privință. Nu este pentru o guvernare sau pentru altă guvernare, este pentru cetățenii Republicii Moldova. Și anume din această prismă trebuie să fie toate relațiile. Relațiile între guvern și primărie, relațiile între primărie și altă primărie, relațiile între stat și stat. Deci, pentru noi, Republica Moldova, pentru cetățenii, locuitorii acestei țări, interesul locuitorilor acestei țări trebuie să fie prioritatea numărul zero. Bunăstarea, dezvoltarea și multe, multe alte lucruri. Iată, aici trebuie să ne concentrăm cu toții eforturile. Asta este părerea mea. Domn primar, noi suntem în a treia parte. Eu am zdeviez total de la un subiect la altul. Deviați, dar până acum ce ați făcut? Da, dar până acum vă mai dădeam voie să răspundeți așa mai larg, mai pe larg. Mai repede la cronometru? Noi ce că mai avem un viceprimar. Și îl cheamă domnul Victor Chironda, câștigat în instanța de judecată. La primărie nu i s-a dat voie să intre. Pe scurt, care e situația cu domnul Chironda? Deci, în primărie este acces liber. Pentru funcționarii primăriei, pentru cei care vin la audiența funcționarilor primăriei,
Nu există, deci, o decizie de restabilire în funcție a domnului Chironda. Este un act a instanței de judecată care suspendă un act care are deja un proces juridic încheiat. Este pentru prima dată în Republica Moldova când se întâmplă acest lucru. Din aceste considerente, deci nimeni n-a blocat, nu trebuie să existe aceste interpretări. Dacă ați observat, domnul Năgăcescu l-a salutat, au discutat aici, au discutat acolo, i-a explicat speța juridică în această privință și cam pe aici a fost tot acest proces. Nu știu ce vreți să mă întrebați. Există 4 viceprimari în funcție, eu lucrez cu echipa în care am încredere, pentru că cetățenii nu întreabă astăzi de Xulescu sau Y, întreabă de mine. Întreabă dacă eu îmi realizez obligațiunile funcționale, dacă eu îmi realizez programul electoral și eu pot confirma că în aceste circunstanțe eu am cel mai, nu știu cum să spun cu certitudine, complicat probabil mandat alături de alți primari și administratori ai entităților locale, pentru că dintre a treia lună a venit pandemia, am administrat în regim manual toate aceste procese, după care a venit criza energetică, după care subiectul de caracter politic, acum criza refugiaților. În acest timp Chișinău continuă să se dezvolte cu pași cu care nu s-a dezvoltat anterior. Acum vorbesc cu certitudine și cu fermitate, pentru că în fiecare zi văd rapoartele colegilor mei. Iar ca acest lucru să se întâmple, eu nu am nevoie de blocaj în primăria municipiului Chișinău. Eu am nevoie de ca oamenii cu care comunic, cu care discut, să fie într-aceeași ordine de idei, să facă lucrurile să se întâmple, nu să se vorbească că să se întâmple. Deci de ăștia care sunt vorbitori pe Facebook, este plin parlamentul, bine mersi, vedeți rezultatele. La fel sunt și în guvern. Eu nu știu cum un ministru își poate permite polemici de tot felul pe Facebook. Un ministru nu are timp pentru asta. Eu, dacă intru cu cineva în discuție, asta se întâmplă de obicei seara târziu sau fac un tag la funcționari, pentru că nu am când. Sunt foarte mulți, ca să înțelegeți că am sute de apeluri pe zi sau mesaje care vin și pot să vă demonstrez acest lucru, iată cât am stat noi la emisiune, să vedeți câte mesaje au venit în grupul nostru, probleme în oraș sau în alte grupuri pe care le administrăm la nivel de municipalitate. Sunt oameni foarte supărați când reușesc să răspundă la telefon sau la SMS, revin când pot, îmi cer sincer scuze, dar cu adevărat suntem de dimineață până seara târziu, inclusiv în zilele de odihnă, dedicați muncii în teren. Asta în aceste circunstanțe foarte complicate. Dumneavoastră s-a numit răspuns scurt? Nu știu ce ați vrut să auziți. Așadar, ambasada Americii la Chișinău. Da. Guvernul mâine se pronunță pe proiectul de transmitere a Stadionul Republican către ambasadă. Deși subiectul ăsta așa de des discută, eu am impresia că deja acolo trebuie să fie construită ambasada. În fine, pentru că este la modă să fie în dezacord cu ceea ce spune guvernarea, să înțeleg că dumneavoastră nu sunteți de acord cu hotărârea de mâine executivului de la Chișinău. Cu procedura. Deci, eu înțeleg că în asemenea condiții trebuie să existe o consultare cu... Asta i-am spus și domnule ambasador când am avut această discuție, am avut o discuție destul de amplă și lungă. Acesta nou? Acest... Da? Uh-huh. Deci procesele trebuie să fie transparente, procesele trebuie să fie... Cetățeanul trebuie să înțeleagă care este interesul înstrăinării un astfel de teren, anume pentru, de exemplu, cel din Chișinău. Care este interesul dumneavoastră? De ce să nu apară acolo un parc sau un centru de artă contemporană, așa cum a fost planificat și este o schiță de proiect sau chiar un proiect în această privință? De ce să nu fie altceva? În fine, probabil că locuitorii ar fi bine să dea un răspuns în acest sens. Deranjează graba, deranjează procedura, în fine, autoritatea își asumă, asta este rolul autorității. Dar chiar subiectul închis, nu? Dacă decizia s-a luat la nivel politic deja. Păi probabil, nu știu, aici trebuie să se expună juriștii. Nu pot să vă dau comentarii pentru că nu știm nimic despre detaliile acestei tranzacții. Nu cunoaștem, asta este problema. Ca și în multe alte procese care se întâmplă la nivel de guvern și dumneavoastră spuneți că eu e critic. Dumneavoastră nu știți, eu nu știu, oamenii nu știu. E vorba de miliarde, de 40 de miliarde credite de lei, dacă facem echivalent la două. Și nimeni nu știe ce se urmează să cheltuie. Cum s-au cheltuit banii pe criza refugiaților? Nimeni nu știe. Unde s-au dus avioanele, camioanele și tot așa mai departe de ajutor? Unde s-au dus? Noi vă putem la primărie, dar cu exactitate, numele persoanei, câte periuzi de dinți a luat, deci ce
pachet alimentar a luat, ce hainuță a luat de la depozitul nostru. Ce se întâmplă cealaltă parte? Nu știu. Poate eu nu cunosc și în așa fel reacționez. Acum eu cred că, vedeți, foarte multe lucruri în spațiu public apar. Eu aș fi vrut ca dezbaterile publice să fie pe cum ajutăm agricultorii, cum ajutăm sectorul real, cum ajutăm oamenii, pentru că situația este foarte dificilă și ea urmează să se complice, spre mare regret. Domnul, nu fac o prognoză sumbră, dar lucrurile urmează să se complice. Iar știți vechea zicală moldovenească? Ca să arde baba se peaptănă. Spre mare regret, asta se întâmplă și tot felul de fumigeni ni se transmit în fiecare zi. Întâi a fost lupta asta cu corupția. Ce s-a ales din dosarul Stoianoglu? Ce s-a ales din celelalte dosare? Ce este cu fugăreala asta și deci tăvălitul ăsta pe, și bătaia asta de joc de foarte mulți funcționari? Ce este cu oamenii pe care îi dau cu sutele afară? De ce lucrurile astea se întâmplă? Ce este cu numirea în funcție a persoanelor care spuneau că o să vină meritocratic? Noi nu am mai avut așa situație. La așa o scară, la așa un volum. Domn primar. Dar dumneavoastră vreți să mă convingeți? Probabil de alte aspecte. Ce facem cu pensie? Ce facem cu salariu? Ce facem cu persoanele cu nevoi speciale? Cum îi ajutăm pe cei care au nevoie cel mai mult astăzi? Despre asta nu se discută. S-or gândi că ei vor să câștige alegerile de anul viitor. S-or gândi, dar oamenii trăiesc azi și acum. Azi și acum. Și aceste probleme legate de prețuri, costuri, de procese care se întâmplă, se întâmplă astăzi și acum. Nu la anul. Domn primar, spuneți-ne frumos dacă aveți mai multe detalii despre ceea ce ați povestit destul de pe scurt când ofițerii SIS-ului vă conectau telefoanele la telefoane guvernamentale. Cum s-a întâmplat și ce a fost acolo? A fost vesel. Cel puțin a fost foarte vesel. Păcat că n-am luat un maiou. Eu vreau să vin într-un maiou aici la dumneavoastră, dar am uitat. M-am tot dintr-o parte în alta. Este regretabil faptul că organele de drept, fără ca să întrebe, fac astfel de lucruri. Și nu doar în cazul SIS-ului. Eu vreau să spun că încearcă acum, începând cu Ilie Ceban, colegii de la transporturi, să tot caute. Nu găsesc pe la primar, nu găsesc nimic. Caută și li s-a dat indicația. A plecat o persoană de la SIS. Salutări, domnule. A plecat să aibă grijă la cine are primăria municipiului Chișinău. Vă salutăm, veniți, suntem cu ușile deschise. Apropo, să știți că acolo este postul de poliție, există acces nestingherit. Nu mi se pare normal acest lucru. Am văzut reacția șugubăță a SIS-ului în acest sens, iar mie nu mi se pare nici cu legea asta. Am văzut declarațiile unei președinte de comisie, doamnă, când spune, ei, dacă ar fi fost altă guvernare, poate că nu, dar acum e vorba de guvernare. Anume voi, guvernarea actuală, ați călcat în picioare toate principiile democratice, pluralism și tot așa mai departe, meritocrație. Dacă vreți, vă spun cu lux de amănunte ce se întâmplă pe la diferite instituții. Nu, cu lux de amănunte nu trebuie. Gata, pot am încheiat. Să spun. Nu vreți să-mi dați detalii despre asta? Ia dați-le în detalii dacă le aveți, dar le aveți. Despre țeapa pe care v-a tras-o primarul de Constanța, ori urma să semnați un document cu dumnealui privind înfrățirea orașului Constanța și Chișinău și în ultima zi el a zis că nu mai veniți, că nu are rost. Ce s-a întâmplat și de ce? Eu nu aș vrea să scot dedesubturile. Dacă vreți, după asta vă arăt niște scrimuri. În fine, eu am reacționat pentru că noi nu ne-am cerut acolo. Vreau doar acest lucru să o cunoașteți. Noi nu am anunțat că vom semna ceva. Domn primar a anunțat, domn primar a renunțat. Vreau să încheiem aici subiectul. Avem relații de colaborare bune cu multe alte entități, avem proiecte frumoase și credeți-mă că eu sunt un partener chiar de încredere în această privință atunci când... Pentru că mie îmi place să-mi țin cuvântul și cuvântul să nu fie despărțit de faptă. Uh-huh. Și asta este motoul meu cotidian în ceea ce fac. Eu vreau ca rezultatele, nu vorbele bune,
dar rezultatele bune să parvină pentru oameni. Și asta fac în fiecare zi cu echipa la primărie. Și asta vreau ca să facă fiecare care a fost ales în funcții, care a fost delegat o responsabilitate, pentru că pentru asta suntem în aceste funcții, nu pentru altceva. O să mă ucidă telespectatorii dacă nu pun marea parte a întrebărilor care m-au rugat. Puneți, dumneavoastră. Așa, trebuia să deci puneți. Nu vă pare cam de vreme ați deconectat căldura de la grădinițe școli? Nu deconectează căldura primăria municipiului Chișinău. Este termoelectrica care reiterează. Este într-o situație foarte dificilă. Acum și vă întreb și de ea. Eu vă întreb despre deconectarea căldurii. Păi am solicitat să fie conectate înapoi grădinițele, școlile și instituțiile sociale. Deconectează termoelectrica. Termoelectrica este o entitate a Guvernului Republicii Moldova. Să fie foarte clar. Nu este a primăriei. A fost cândva Termocomul, preluat prin atac Raider. Eu până acum sunt de această părere. Termoelectrica este succesor de drept în acest sens și este o entitate sub Guvernul Republicii Moldova, care are probleme enorme și care poate pune în pas din cauza dominatorilor și altor trepăduși de la guvern, în situații foarte dificilă Chișinău în această iarnă care vine. Bun, vorbim despre asta acum atunci. Dar nu mult, vă rog, am subiecte mai importante, cum ar fi majorarea tarifelor la transport. Păi haideți să începem cu asta. Bun, deci, de la 2 lei la 6 lei. Când și de ce și de ce nu treptat? Haideți, de exemplu, din toamnă luăm 3 lei, la iarnă 4 lei, din primăvară 5 lei. Domnul Gonță, haideți să vă spun în felul următor. În primul rând, tot ce se întâmplă, se întâmplă ca efect a acestor creșteri în lanț. Vă zic, gazul de 9 ori într-un an de zile. De 9 ori. Mai departe, energie electrică aproape dublu. Și urmează să se scumpească. Da. Carburanții cu 10-13 lei în comparație cu anii precedenți. Salariul pe care noi l-am crescut, dar noi am investit 240 de unități. Acum, astăzi a fost contractul pe GPS semnat. Tichetarea electronică, parțială și urmează să fie integral implementată. Benzele dedicate. Eu am o întrebare. Dan Cahul, unde este susținerea PAS-ului, Dan Soroca, unde este susținerea PSRM-ului, Dan Cimișlie, Dan Bălț, e 5 lei astăzi. Dar noi nu comparăm infrastructura de acolo și infrastructura de aici. Nu comparăm investițiile, doar în transportul public investițiile au fost de 700 milioane anul trecut. Iar susținerea acestor două parcuri constituie 700 de milioane în acest an. Dacă luăm ca perioadă de referință 2011, erau 53 de milioane. Deci ăsta sunt bani pe care noi îi alocăm ca să menținem această infrastructură. Iar cu corectarea respectivă e 1 miliard de lei. Ceea ce este important. Vreau să fie clar pentru toată lumea. Orientarea este spre abonament. În cazul în care ai abonament pe 6 luni de zile, prețul este mediu între 2 și 3 lei. Dar poți circula cu autobuzul și troleibuzul nelimitat. Orice călătorie supra două călătorii pe care le ai pe zi. Dacă faci două călătorii și ai abonamentul pe 6 luni de zile, prețul este 2,7 lei. Orice următoare călătorie, a șasea călătorie cu transportul public, este deja sub 2 lei. Avantajele. Avem 200.000 de pensionari. Astăzi, puțin peste 40.000 beneficiază de înlesniri în transportul public. Am zis, pentru toți 200.000 de pensionari, pe gratis. Dacă astăzi de la copiii de la 1 până la 7 ani deci beneficiază de transport gratuit și alte 18 categorii, mai adăugăm copiii, 40.000 de copii de la clasa 1 până la clasa 4. Dacă astăzi v-ați așeza în funcția din nou sistem de tarificare, pentru că 6 lei despre care vorbiți este nu pentru clientul fidel a regiei transport electric și parcului urban de autobuz. Cei care permanent circulă, pentru ei este mult mai convenabil să procure abonamentul și v-am spus care o să fie cifrele. Dar dacă aveți abonament și mergeți de la Sângera până la Vadul lui Vodă, mergeți cu acest abonament, cu un preț că schimbați troleibuzul, autobuzul, deci echivalentul la 2,7. Cât v-ar costa astăzi să ajungeți cu taxiul sau cu mașina personală? Cu taxiul v-ar costa de la Sângera la Vadul lui Vodă, cred că 200-250 de lei. Cu mașina personală, la fel, costurile sunt substanțiale. Deci noi vrem să schimbăm nu doar metodologie, dar și conceptul legat de... De ce câștigă administrația locală sau regia respectivă? Numai, prin fapt, de la aceste abonamente?
Că se cumpără masiv, adică? Sau? În primul rând, da, sunt banii care îi acumulăm și pe care îi putem repartiza pentru investiții. Uh-huh. Doi, deci după estimările noastre financiare, oprim din aceste pierderi. Nu câștigăm foarte mult, adică nu că economisim 50 de milioane sau 100 de milioane care vom putea să le replanificăm. Oricum, ambele parcuri vor fi subvenționate în continuare cu o sumă enormă. Dar oprim aceste pierderi. Acum sunt probleme pe mai multe capitole, repet, aprovizionarea, salarizarea și noi nu vrem ca aceste probleme să se accentueze. Mai ales, repet, avem prin toată țara tarife deja ridicat în localități unde nu avem aceste distanțe, nu avem această infrastructură rutieră, nu avem autobuze, troleibuze noi cu Wi-Fi, cu aparat de aer condiționat, cu prize pentru USB, pentru multe alte lucruri. De ce tergiversați, de ce nu implementați proiectul respectiv? Care din ele? Ăsta cu abonamentele. Păi l-am ce prezentat, l-am prezentat public. Haideți să facem asta următor. Care este diferența între ceea ce facem noi și ceea ce se face poate în alte părți? Dumneavoastră nu știți cum funcționează astăzi formula până la capăt, da? Dar noi am propus o formulă foarte bine determinată, legată de salariu mediu, legată de venituri, legată de multe alte lucruri. Și dacă este să ne uităm în jur, pentru că foarte multă lume ne arată, uite, noi vrem infrastructură ca la Berlin sau ca la Londra, în Iași, astăzi, unde tot este subvenționat transportul public, este 12,5 lei echivalentul. Iar costurile sunt aproximativ aceleași. Domn primar. Da. Regia Autosalubritate propune majorarea tarifului pentru evacuarea gunoiului pentru orășenii care locuiesc la bloc de la actualul 9,25 de lei persoană la 26-25 de lei persoană. Care sunt factorii care justifică această scumpire? Eu înțeleg, eu sunt de acord, pentru că noi am luat gunoiul de acasă, l-am aruncat și să nu-mi pasă ce se întâmplă mai departe. Eu sunt de acord că trebuie să costă. Dar nu știu cum, de la 9 la 26, parcă prea tare, bate. El trebuia să fie ajustat mai de mult. Noi ne-am uitat și noi peste calcule. Sunt unele precizări din partea, pentru că Autosalubritate, până la urmă, este o întreprindere municipală. Executivul se uită și ei cu mare atenție. Asta a fost propus spre dezbatere. Urmează să vedem dacă vor fi corecturi pe această parte. În mare măsură este creșterea de carburanți, creșterea salariilor, investițiile care sunt făcute în infrastructură. Vreau dar să nu și despre sortare. Deci. Ba da, există și o componentă de sortare care urmează să fie realizată. 4.000 de containere care urmează să fie procurate pentru deșeuri ca să fie selectiv, mașini care să strângă investițiile pe care le face în poligon, întreținerea poligonului. 47 de kilometri trebuie să facă ducând peste 1000 de metri cubi de deșeuri pe zi. O să vedem. Okay. N-am zis că asta se întâmplă mâine, poi mâine, examinăm împreună cu executivul, urmează să se expună și Consiliul pe această parte. Cam asta e. Tichete tipărite în Altai, domn primar? Da, sunt de 5-6 ori mai ieftine. Da. Dacă găsiți. În părțile alea? Da. Da, absolut. E o licitație transparentă. Cine vrea să participe, nu este nicio problemă. Și atât? Și așa mare scandal s-a făcut în presă? Dar nu este scandal. Scandalul este făcut de cei care caută să facă scandal. Licitația este publică, publică. Este transparentă, transparentă. Este electronic, este electronic. Internațional, internațional. Valoarea licitației este de 700.000 de lei. Bine că cei care au umflat această bulă, și repet, este 5-6 ori mai ieftin decât ceea ce avem pe piață. Am rugat chiar șeful de regii transport electric să vină la Consiliul Municipal, să prezinte toată această informație, să fie foarte transparent. Okay. Pentru că cel care vrea să vadă, trebuie să vadă. Acum, întrebarea mea este, dacă n-a fost semnat contractul cu silovâie mașină, sub sancțiuni, de 13 milioane de euro, din creditul Băncii Mondiale, dar ce nu s-a făcut atâta? Tam. Și unde a fost dominatorul și restul și cei care ne convingeau? Dar l-au anulat până la urmă. Nu știu. Cum nu știți? Nu știu. Toți șefii de la Chișinău au anunțat că a fost anulat contractul. Toți șefii au zis întâi că este cel mai bun contract. Așa este. Adevărat?
Nu că cel mai bun, dar altcineva nu vrea să vină să repare termoelectrica. Nu. Am auzit și că este cel mai bun și pot proba lucrurile astea că noi... De acord. Așa, dumneavoastră acum trageți semnal de alarmă în privința termoelectrica pentru că silavă în mașină nu mai repară sau care e problema? Știți, eu am văzut cu mare fast un deputat pentru că așa e făcut că mașinăria asta. Deci, la nivel central, doamna președinte trebuie să arate bine. Pe urmă, este un eșalon de persoane care neapărat trebuie fiecare zi să atacină, au când să muncească. Da? Un președinte de comisii, repet, o importantă comisie în Parlament, el toată ziua trebuie să stea, să dea venin pe Facebook și toată lumea trebuie să-i atragă atenție lui. Acum, alt deputat a spus că, uite, noi am aprobat de 15 milioane de euro la BERT, la Bălț, pentru CET Nord. Da, dumneavoastră știți că din 2021 este intrat în vigoare, din martie, pentru 140 de puncte de conectare pentru Chișinău, 40 de blocuri, 7 blocuri model, modernizarea ceturilor, 92 de milioane de euro, știți? Și ăștia tergiversează intenționat. Știți sau nu știți? Eu vă spun, vă dau toate actele. Și ei spun, știți cum? Dacă primăria nu face... Noi o să găsim modalitatea cum să aducem astfel de proiect, stimate domnule deputat, este. Mai răsfoiți și apucați-vă de treabă că vă apucă iarna. Și ne apucă pe toți, spre mare regret, cu voi. Domn primar, dumneavoastră știți ce scuză? Nu e nicio problemă. Dumneavoastră știți că peste un an, doi, în Chișinău locuri pe care nu o să mai avem? Tot Chișinău este un loc de parcare foarte mare. Zonele verzi, spațiile verzi. Acum o să investim foarte mult în parcări, cu toate greutățile care sunt, în primul rând, zona centrală, parcările de captură. La tot acest lucru se muncește acum și va fi. A fost un mic scandalaș la Chișinău, Am văzut cu băieții din PAS, bugetul civil este folosit de primarul Ion Ceban pentru a-și face publicitate politică din banii publici. Unul, ce înseamnă buget civil și pe ce este folosit doi? Orice ar face, urmăriți pagina acestor bravi demnitari, da, orice nu s-ar face, sau s-ar face în Chișinău, deci o bordură e vopsită, nu chiar așa. Primarul Ceban neapărat a fost acolo și a vopsit-o. Uh-huh. Iată, acum am văzut că primarul Ceban fură întreprinderile municipale. Și asta am citit. De asta nu vreți acolo să aibă loc auditul, planul de mobilitate. Pur și simplu oamenii nu cunosc, dar ei nu vor să se informeze. Eu aș vrea să rămânem un pic la această... Un singur minut. Mă adresez către deputații și funcționarii PAS care mi-au filmat casa din toate punctele de vedere. Am arătat și eu singur unde trăiesc, să nu umble cu fufărlica și cu menciunile. Primarul Ion Ceban, pentru dumneavoastră vă spun, deci are procurat un teren în 2012 în Durlești, în toată cariera sa și o singură mașină. Asta pentru dumneavoastră, cei peste 40 de deputați milionari din PAS, care nu puteți proba de unde astăzi sunt averile pe care le aveți, miniștrii care au câte 200 de terenuri, și despre care astăzi presa de investigație nu spune nimic. Și mie este foarte straniu. Organele de drept nu îi apucă de partea moale a corpului. A fost o investigație bună a celor cu... Dar n-am văzut. Am văzut că sunt oameni care au mașini, 3, 4, Porsche, Volvo de ultimă generație, Mercedes-uri, 4 case, conturi bancare. De unde, fraților? De unde aveți tot asta? Repet, primarul Ceban, în toată cariera sa, a cumpărat un teren la Durlești de 6 ani și o mașină. Iată, este tot ce am eu. Modest. Și restul, toate conturilor sunt, și unde trăiesc, sunt declarate public. Asta pentru cei care tare caută. Domn primar, este o intersecție, iată, Ismail, Calea Moșilor, Varnița, noi o știm gen Tabacica. Tabacica. Da. Așa. Așa. Eu vă spun cinstit. Acum un an, când soția era obligată să meargă pe acolo cu fiul meu, ea este destul de creștină ortodoxă, dar atunci, cred că de vreo 5 sau 6 ore, a spus mai întâi tatăl nostru, după asta crede. Trafic sau... Traficul, da. Nu, da, din toate părțile, nu știi, nu vorbim mai ții minte. Vorbim de trafic sau vorbim? De trafic. Așa. Poate de construit ceva acolo, nu știu, o intersecție de asta dublă, da? Să ne dea banii 465 de milioane și vă promit că construim foarte repede.
Iată, facem o adresare când vine, cine a spus acolo, șeful pe așa? Gospodăria PAS. Când vine dumnealui, îl întrebați, eu vă dau scrisorile oficiale, îi arătați, ne dă banii ăștia, sunt obligați să ne dea și noi construim. Nu vă sprijin să aveți greșit. Nu mă sprijin. Centura Chișinău. Da. Primii 7 kilometri dintr-un total 6. De 6. Așa. Din 80. Așa. Urmează să fie dați în exploatare în august, da? Iar următorii 15 pentru contractul de finanțare va fi semnat la anul. Uh-huh. Costurile se ridică la 300 de milioane. Țineți minte când spunea că în 6 luni de zile începem să... Eu știu că spui centura Chișinău, spui primarul Chișinăului, nu? Doamnă Gonță, când vorbesc de incompetență, eu probez acest lucru. Când am spus, gata, noi 6 luni de zile și ne apucăm de muncă. Și v-am spus, este o procedură. Noi știm foarte clar procedurile BRBI. În acest acord de 300 de milioane, care nu are nimic domnul ministru sau guvernarea actuală cu el, a fost pus pe pauză din cauza că au fost alegeri. Cum s-au terminat alegerile, ai cu cine discuta, respectiv instituțiile cum este Berdu în acest pachet pe drumuri, a inclus M1, M2, M3 și asta vă spuneam, asta poate fi ridicat ușor, uh-huh. Iar zona de centură 3, 1, 2, 3, deci urmează a fi reabilitate, 4, 5, 6 trebuie să se facă studii de fizabilitate respective. Pe zona 5 în general este o problemă foarte mare. Și am zis că toate procedurile nu pot fi începute mai devreme de un an și jumătate. Atunci cineva a râs. Important să se facă. Mai devreme sau mai târziu, v-am zis. De centura să răspunde statul sau Chișinău? Este drumul național. Ok. Doamne ferește, câte probleme au oamenii. Dați-ne toate și vă răspund. Sau m-a mai invitați la o emisiune. Agenții economici se confruntă cu o problemă ce ține de amplasarea publicității stradale. Vechiul regulament a fost abrogat, dar pentru un nou regulament cineva se opune serios. Cel puțin așa spune primarul. Un asemenea regulament a fost elaborat vreo 3 ani în urmă și stă prin birourile primăriei. Întrebare formulată pe lung și frumos. Autorizațiile, ce e cu regulamentul ăsta? Cine, pentru că sunt trei variante de regulament. Agenții economici deschid afaceri și nu pot pune legal un panou cu lumină pe care să fie scris frizărie, da? Sau cafenea. Doamnă Gonț, deci eu vreau să vă spun că cei care sunt cu comerțul stradal au înțeles din prima. Noi am scos peste 1000 de gherete, da, sunt peste 100 care s-au reîntors în baza licitațiilor transparente, iar municipalitatea a încasat peste... sau urmează să încaseze în total peste 100 de milioane de lei. Bani care anterior se duceau nu știu unde, prin care buzunare. Uh-huh. Acum, în ceea ce ține de publicitatea stradală, eu chiar sincer vă spun că este suficient și încă prea multă. Dacă ne uităm pe coridoarele, am scos peste 2000 de panouri publicitare. De o mamă dragă frumos este să cobori pe Kiev sau pe Bogdan Voievod și să te uiți la aleea Grigore Vieru și să vezi cupola catedralei. Așa trebuie să arate o metropolă. Sau să mergi pe strada Albișoară și să nu vezi acele panouri. Vă aduceți aminte că erau pe calea Orheilor? Dar la intersecțiile pe Dacia, începând de la Hristo Botev până la Cuza Vodă, era un dezastru total. Da, în ronduri, când aveai câte 44-47 de panouri, nu mai vedeai oraș. Acum s-a deschis orașul. Da, avem de muncit. Eu cred că și așa este foarte mult. Trebuie regulament, cu certitudine trebuie regulamentul să fie, dar nu în favoarea de a adăuga publicitate. Sunt câteva zone, dacă vei dragă de publicitate, duceți mai la Valea acolo. Am mai scos, dar au mai rămas un pic. Pe strada Ismail, să vedeți cam cum era anterior. Nu, oamenii se obișnuiesc foarte repede că nu este. Și credeți-mă că a fost foarte dificil și am fost tot așa atenționat. Uite, o să-ți facem, o să-ți dregem, o să-ți spuneți. Când aveți de gând să faceți drum spre cimitirul de la Buicani, nu cimitirul evreiesc, mai este unul la Valea de Pădure. Drum noi, coșul de gunoi nu, o murdărie strașnică. În Buicani avem mai multe porțiuni de drum care e. Deci 27 august, acum 27 mai, care le facem. Deci la fel ne culci, examinăm, suntem în fază finală, vom interveni pe calea Ieșilor. Examinăm parțial Alba Iulia, dar nu vreau să anticipez în funcție de cum o să fie totuși structura bugetului în continuare, pentru că am mers pe scenariul acum cel mai pesimist. Tot ce vedeți se implementează în oraș, dar am mers pe cel mai pesimist scenariu.
din cauza dificultăților bugetare. Vine Paștele. Da. Știți ceva despre focul Haric din acest an? Știu că se lucrează ca să fie adus. Mai multe detalii nu știu. Eu am citit înainte de emisiune, cu jumătate de ceas înainte de emisiune, că Mitropolia Basarabiei anunță deja că îl aduce și Mitropolia Moldovei încă nu știe, nu spune nimic. Iată, nu cunosc. Iarăși, focul Haric probabil că nu trebuie împărțit. Da. Asta e. Dumneavoastră la Paște? Și apropo, dar unde să fiți la 9 mai? Pentru că am... Avem un eveniment de familie planificat de mult timp și o să fim cu, și cu părinții și cu copiii. Uh-huh. Paștele ce faceți? Sărbătorim Paștele. Și le spunem la toată lumea cât mai multă bunăstare, dragoste, pace în familiilor și un Paște fericit. La Chișinău va fi frumos, apropo de Paște. Noi amenajăm mai multe locații, vă invităm, târguri, expoziții, concerte, până aceste situații poate nu chiar plăcute, mai multe considerente pe care le cunoaștem împreună, încercăm minimum să facem ca oamenii să se simtă cât se poate de confortabil de aceste sărbători și va fi frumos în Chișinău. Domnule Mar, mulțumesc tare mult că ați fost la noi la emisiune, vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și ne revedem neapărat aici în studio. Doamnelor și domnilor, cer scuze de la cei care au trimis zecile de întrebări, eu promit că îi transmit toate și promit că am să încerc să obțin răspunsuri și vă le dau fiecăruia în parte așa cum le-ați expediat. Până atunci, atât a fost să fie la ediția de azi a emisiunii Puterea a patra, să trăiți frumos și bine și să vă văd mândri.